purceluși discutau pe cărare o casă în poiană să-și facă fiecare. Așa că de treabă s-au apucat, urmând să danseze când au terminat. Primul purceluș e vesel și grăbit, face casa din paie crezând că-i ferit. Apoi el dansează, mănâncă și bea, crezând că acolo mereu o să stea. Dar iată cine vine, lupul cel flămând, în stânga și în dreapta el mereu suflând. Purcelul se ascunde sub pat tremurând și paiele zboară purtate de vânt. Purcelușul fuge țipând speriat la frățiorul lui cel mai apropiat. Al doilea purceluș, la fel de grăbit, face casa din bețe crezând că-i ferit. Apoi el dansează, mănâncă și bea, crezând că acolo mereu o să stea. Dar iată că vine lupul cel flământ, în stânga și în dreapta el mereu suflând. Purcelul se ascunde sub pat tremurând, dar bețele zboară purtate de vânt. Purcelușul fuge țipând speriat la frățiorul lui cel mai apropiat. Ultimul purceluș nu s-a grăbit, o casă din piatră el și-a construit. Pe frații lui în casă i-a luat, de lupul cel rău i-a apărat. Și iar a venit lupul cel flămând, în stânga și în dreapta mereu suflând. Purceii se ascund